Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la un episod de bine. Astăzi ne jucăm niște Minecraft. Și vom încerca să ne construim o casă pentru prima dată pe Minecraft. Nu m-am jucat niciodată Minecraft și e prima dată. Așa că nu uitați să apăsați pe butonul de like ca să mai continuăm cu seria de Minecraft. Și să îi dăm bătaie. Stai mai întâi să mă fac, după aia încercăm să facem ce știți voi. Da. Mai întâi vom încerca să facem cărniță. O fi easy de făcut. Că îi dăm doar 2 hituri la porc. Și acum hai să luăm materialele. Revin când am terminat de luat materialele, că am pierde timp aiurea. Bun, eu deocamdată am construit din casă. Eu nu mă pricep să fac case pentru că e prima mea zi de Minecraft, adică eu n-am mai jucat de și nici nu m-am mai uitat la alți vloggeri cum se face. Așa că sper că o să vă placă, dar eu am făcut, cred că, o greșeală de la început. Sper că e bine. Și m-am făcut... A, ușa asta nu e bună. M-am uitat la alți vloggeri, dar nu mi s-a părut foarte tare ce au făcut ei și am zis să fac și eu. Și după aia o să vă arăt cum construiesc dacă îmi dau puțin minte. Acum am făcut așa din imaginația mea săracă. Revin când o să încerc să o fac pe cealaltă casă, dar mai întâi stai să vă arăt pe asta. Așa arată asta de jur împrejur. Hai că da, dacă e, hai, lasă și așa arată din împrejur. Acum să vă arăt dacă... Cum se zice pe Fortnite dacă mă bag tryharder? Stați așa, stați. Așa. Bun. Mi-am pus de asta Elidra. Sau Elidra. Da. Da, dar el mi-a mâncat toate dulciurile care le-am primit de la petrecerea lui Bebe care a dat-o. Da, mă, și mănâncă. Nu-l mănânci? Tata acum nu mai vrea să-l mai mănânce. Pentru că mă certă. El mănâncă dacă tu nu-l mănânci. Nu-mi dă. Oricum, eu nu-mi dă, e rău. E rău. Nu mi-l dă, că el îl mănâncă tot. Ia de ăsta, Barney. Barney, și te rog, partă. Nu te o să nu-i cumperi, că e calic. Nu te o să nu-i cumperi nimic pentru școală. Trebuie mereu să aibă ceva nou, eu nu. Da, arată dulce, eu nu.
ai mâine să-ți cumpăr și ți-aduc mâine dimineață, mănânci ursuleț Barbie. Nu te mai voi da atâta. Nu, nici nu vreau să am. Bine, ia uite. Hai, te gândești până la mâine. Pa. Ai auzit? Da. Te gândești până la mâine dacă mănânci sau nu ursuleț Barbie. Da. Pa. Vă pupă, tati, pasă. Pa. Putință. Pa. Pa. Calic. Canicule, tu nu l-ai vrut de data asta. Pa. Și te zic și lui din viu. Bine. Dar ce ți-e frică că nu-ți mai dă telefonul, nu? Da. Dar tu nu te uiți pe telefonul lui. Închide și tu ăla, fac și eu un videoclip pe YouTube. Ai și tu un pic de bun simț. Bun, hai să ne apucăm de podea. Revin când termin de făcut casa. Bun, mame bune, am revenit cu casa terminată. Am terminat-o destul de repede și bun. Ce peste așa, noi începem cu interiorul, începem cu exteriorul. Ce am dat? Stați așa, stați. Așa. Bun, mă rog, stau aici. Bun, așa arată. După aia când intri în casă, bum. Așa arată înăuntru. Teo, Da. hai că se răcesc asta. Fac videoclip. Se răcesc. Mai am puțin și-l termin. Cât mai puțin, că pe o jumătate de oră te așteptam. Nu este o pauză acolo, că nu se întâmplă. Deci acum o să încerc să... Vă arăt mai pe scurt ce am făcut aici. Deci am făcut o casă. N-am luat de pe internet, n-am copiat de pe internet, am mai întâi să dormim. Să facă zi, să vedeți și voi mai bine. Bun, acum că s-a făcut zi, deci nu m-am luat de pe internet, asta am văzut mai de mult pe YouTube. Casa asta și m-am uitat acum pe YouTube. Dar mi-am adus aminte cum era făcută. Și am făcut-o. Și acum vom merge la minat. Ați mai auzit vreodată de minat? Eu zic că ați mai auzit. Bun, deci mergem la minat. Stai așa. Stați așa. Am plecat la minat. Ai, nasol. Ai, că am înțeles dacă... Stați așa că nu o să curcă. Rapă. Stați. Rezolv imediat problema tehnică. Puțin așteptați aici. Mai țineți minte videoclipul ăla al meu de mai de mult... de o oră?
Ăla de pe, după părerea mea, mi se pare că e... Iar apa. Hai bă de apa voastră. Capul îmi trebuia mie acum. Puțin! Oh. Ba, iar apă. Da, da. Stați așa, stați așa puțin, băieții. Că eu o să-mi pun o lanternă în mână. E, mă rog, în mână. Stați. Hai, o punem aici. Și ne punem pe setting survival. Ia uite. Ia uite aici. Fineasă că acum să vină. Știți voi ce? Tornada aia. Mai merg niciodată acolo. În fine. Iar mă rog. Bun, băieți, cam atâta cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Și noi ne revedem data viitoare. Stați puțin. Bine, terminăm la clipul. O să ne revedem data viitoare. Stați așa. Mai sunt și eu deștept să ies de aici. Bun. Bun, și ne revedea data viitoare. Pa, pa!